Eu vreau Da, da. primul. Nu mai Vlad, că pe tine să te fac roast. Și nu vreau eu. Dă-ți de câteva, dă-ți de numai 2 lirice. Hai zi. Cărășe. Maria, mai degrabă Marcica, s-a sculat într-un pat cu Denis dezbrăcat. Wow! Ui, s-a întâmplat. Ia-mi zi, Marcica. Eu Și drept cu 4 unde? lirele. Mă Mă ține minte femeia. Oi, mă, sunt mândru. Nu, mare nu, din altul, pune septembrie altul. după coastă. Nu știu, găsești, băi. Ștefanel, e. Oi, dar fă prelungire la cânti cu Ștefanel ăi. Ștefanel să fac? Ștefanel, ei, am mâncat un purcel. Ei, eu. Stai, hai să aud-i, dar nu aud. Ștefanel, am mâncat un purcel. Purcel cu dic într-un curcășel. Hai că e bun. Nu, poți pui link. Așa e cu Maria. Avem un distract pentru Maria chiar acum. Și îl vom zice pentru Nick acum. Pau. Oh. Băi, sincer. Vlad scrie mai niga. Maria răpănoasă. O mâncat un pește și s-a bătut cu lește. Da. O băut cola și o dormit cu o pula. Nick s-a trezit cu Maria în sula. Ui, cea mai bună e gata, ui. Gata, ui. Nu, păi, eu fac amuia. Bună ziua. Am zis că e 8 și că nu s acasă. Ui, bună. Bună ziua la patiș. Am o vorbă de gărit despre Maria răpănoasă care i-a mâncat un dic. Ui, n-ai cum, ui. I-am skip. Vă dați skip, ăi. Eu mâine nu din afară, că vă scât. Nu, Vlad, mâine nu vine, băi. Eu am văzut, hai că Maria vine. Băi, pentru Maria poate vine, dar nu știu. Dar pe Maria chiar că vine mâine. Băi, dar nu puteai că nu o pedepsească mâine fără afară. Să puneți... Ia-mi zi, Nic. Ia. Bună ziua la patpiș. Am o vorbă de grăit despre Maria răpănoasă care a mâncat un dic. I-am zis. Așa bucătii? Dacă dai skip, da. Dai skip-ui. Băi, eu gata ajung acasă, uai. Băi, dați skip, ăi. Manig. Hai, eu gata. Manig. Ой, Ника, и все фасишь.